astăzi vom face 5 tipuri de frați cu telecomanda. Nu merge editatul. Nu merge editatul, dar nu știu de ce. Deci voi spune cu gura. Da. Și nu merge, dar nu știu de ce. Voi pune pauză și vom începe. Astăzi, acum prima dată, vom face politicul să trebuie să facem schimb de loc. Nu, da. Dă și mie telecomanda aia. Mulțumesc. Acum vom face nervosul. Dă și mie telecomanda aia. Ce mă să ți-o dau? Vedeți, mă, de treaba ta, am primit și eu un mesaj. Uite pe telefonul ăsta, mi-a luat și eu telefonul viu. Haide, nu știu și eu ce. Și tu vii cu mine, îți dai și mie telecomanda cu dane. Du-te, vă dai. Ne. Dă și mie Ai vrut să dau? Acum urmează nervos. Ce nervosul, mă? Nervos, scârbos, doamne. Scârbos. Da, hai pune pauză. Nu, lasă. Nu mai. Nu mai. Acum vom face pișăciosul. Ia uite cum mă piși pe mine. Du-te, frate. Doamne, pentru că vine să se piși. Și asta a fost, oameni buni. Ne vedem data viitoare cu mai multe episoade.